Salutare toată lumea, bine și un nou episod de Minecraft. Astăzi vreau să facem o fermă și mai vedem de ce mai facem. Vreau să facem o fermă, avem și iron, să luăm astea, topor, să ne punem armura pe noi. Mi-am luat și un skin, am uitat să mi-l mai pun pe ăla cu squad-ul, nu cu squad-ul, cu... nu știu nici cum se mai numea. Fuck! Stai să pun pe pauză puțin până schimb inventarul. Gata, lumea, am revenit. Uitați. Hai să facem o fermă de seed. Punem aici. Să facem, pentru că nu avem ceva mai bun de făcut. Aici, să căutăm. Uitați, aici am văzut deja apă. Așa, gata. Așa. Unde-i casa? Mergeam acolo. Ce era să cade în apa asta? Hai să facem o zi dacă tot avem time set day. So, stați că trebuie să luăm bețe și mai ne trebuie puțin lemn, dar avem aici. Așa. Ce vreau să... da. Gata. Așa. Și haide să... Clicăm asta. Și haide să facem aici. Fix aici o să facem. Hop. Punem apă. Facem asta. Și acum o să punem pe lângă el. Să luăm dărtul ăsta. Și acum o să punem pe aici. Așa. Știu că o să se aude sunete pe fundal, dar e televizorul de tare, nu mai mă duc acum să mai... Am făcut rost de 5 astea, trebuie să mă duc acolo. Ho, mai facem. Mai punem pe aici. Scotăm pe ne trebuie seed-ul.
Mi-e și foame și n-am nici mâncare la mine. Să luăm astea. Ce mare au crescut astea. Încă un seed. Încă un. Hai totuși acasă. Se lește pe 315, 72, 30, nu, să zicem 24, să vedem unde ne dă. Am și lag, nu știu de ce. Gata, am făcut. Nu mai îmi trebuie. Stați că o să pun pe pauză până o să mă găsesc. Gata, am revenit. Așa. Vreau să mai luăm niște apă, dar știu că e aici o apă, deci să nu mai mergem până acolo. Ce fac? Așa, să mai luăm apă. Punem, uite, aici, așa. Așa, și acum să mai mergem până acolo, să luăm direct de aici. Gata, să punem așa. Așa. Gata. Nu, asta o să las pentru că o să mai vreau să mai fac ceva. Și o să punem așa. Trei, 1, 2, 3, atât. Așa. Fac.
Pa, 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 pa. Mă rog, o să lăsăm așa. Ce pot să punem? Așa. Și chiar la fix, cred. Da, chiar la fix. Da, chiar la fix ne ajung. Să mai facem, să mergem următorul episod la minat. Bun, lume, cam atât și cu episodul de azi. Eu am fost Testy, Star și Adrian și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!